Pe urmă, când i-am întrebat de motivația ieșirii, majoritatea au răspuns că se duc pentru relaxare, un mix de relaxare și evadare, dacă intrăm în detaliile răspunsurilor. Și, evident, și activități sportive, știm cât de atletici sunt clujenii, să zic așa. Dintre respondenți n-au fost atât de mulți cei care se duc doar pentru plimbarea animalelor în natură. Bun, unde se iese în natură cel mai frecvent, se poate vedea din acest grafic că se iese deopotrivă și în parcurile sau zonele amenajate. Parcul Central era în top pentru cam toți respondenții, dar se iese mult și în pădurile din jurul Clujului. Dacă ne uităm la răspunsurile individuale, pentru că oamenii au putut să aleagă aici un mix de opțiuni, vreo 22 din 90 ceva, adică aproape 30% s-au dus spre natura doar din jurul Clujului, doar pădurile din jurul Clujului, și majoritatea care merg în Parcul Central se duc și în alte parcuri ale orașului. Puteți vedea că lipsesc câteva parcuri de aici, cum ziceam, nu e exhaustiv acest chestionar, dar a fost o primă încercare de a înțelege ce fac și ce vor clujenii relativ la ieșirile în spațiu verde. Este un challenge, o provocare urbanistică și banii sunt. Banii sunt, este un plan verde lansat de către Uniunea Europeană și Clujul are o experiență și o expertiză în atragerea fondurilor europene, mai ales la primărie, și le felicit pentru această realizare. Și ce înseamnă prioritatea proiectelor care am văzut, într-adevăr am văzut câteva proiecte din care amenajarea marginile Someșului și altele în care unii dintre voi sunteți implicați, de care ne bucurăm, însă nu este destul. Și nu este destul nu doar în Cluj, peste tot. În Paris se plantează 900 de copaci în plus în fiecare an, în plus din cele care se reînnoiesc. Sunt vreo 2000 de stupi de albine în tot Parisul. Este o strategie, o gândire de câțiva ani de zile pentru a verzui cât mai mult străzile și piețele Parisului. Însă mai este mult de făcut și de mers. Se vede destul de clar că zona din jurul Clujului își schimbă caracterul, în sensul că cei 500.000 de oameni foarte conștienți sau subconștient își doresc să iasă și prima zonă în care ies este pădurea. Ori aici încă nu este un echilibru între ce înseamnă un spațiu verde și ce înseamnă o pădure într-un regim silvic sau o pădure păstrată într-un mod natural. Deci lucrurile trebuie să se articuleze. Deci între proprietari, administratorii de păduri și dorința din zona urbană, lucrurile astea trebuie armonizate. Sunt proiecte ample care îmbină inclusiv aspecte legate de refacerea biodiversității pe aceste cursuri de apă afectate de activitatea antropică, dar în același timp are și scop reamenajare, renaturare și asigurare și toate lucrările acestea tocmai ca să avem un curs de apă curat. Cursuri de apă curată. Aceste proiecte au o durată de timp, e prevăzut, se știe cam care ar fi o limită lor temporară. Sunt promovate, dacă chiar doriți concret, pe axa prioritară 4, protecția mediului prin măsuri de conservare a biodiversității, și au ca și termen de realizare, ca orizont de timp, în sfârșitul anului 2023-2024. Deci trebuie pusă în plan, în aplicare destul de rapid. Suntem deschiși pentru orice proiect care facilitează accesul populației sau oamenilor sau doritorilor față de râu, spre râu. Ar putea fi amendat pentru simpla prezență bicicletă, dar ce nu există niciun traseu pentru bicicletă oficial aprobat, nici nu poate fi, că încă nu avem cadru legal. Și ieri am stat ore întregi în teleconferințe cu diverse ministere pe tema asta. Deci încă suntem niște intruși în pădure, de câte ori nu există. Nu? În Hoia nu există niciun traseu turistic marcat, de niciun clujan n-ar avea voie să intre niciun metru în pădurea Hoia și ar putea fi amendat pentru simpla prezență acolo. La fel Tufele Roșii, la fel pădurea Baciului sau așa mai departe, și în Făget nu merg pe
degete locurile. Faptul că suntem într-un moment destul de bun, în sensul că, știm cu toții, este în lucru, asta este cert, un nou plan urbanistic general al municipiului Cluj și care este, până la urmă, principalul instrument care va putea, într-un fel sau altul, să reglementeze, de fapt, și acest aspect al cadrului natural, atât în oraș cât și în zona sa de intravilan. Ori, momentul acesta al unui nou PUC, sigur că el trebuie speculat și valorificat, în primul rând pentru că la baza sa stau o serie de studii de fundamentare și care, sigur, ele atâta timp cât pot fi făcute cu temeinicie, pot reprezenta cu adevărat un fundament de reglementare ulterioară corectă și viabilă pentru viitor. Iar această componentă a studiului de fundamentare referitoare la spațiul verde și la cadrul natural al orașului, cred că ar fi ideal să se poată face în paralel cu această strategie. Deci dacă noi reușim să creionăm o strategie cu măcar niște principii generale care să vină în completarea sau împreună cu acest studiu de fundamentare a spațiilor verzi și cadrul natural de pe raza intravilanului până la urmă a municipiului Cluj, cred că este extrem de bine. Ceea ce vreau să zic și închei imediat, este că o strategie responsabilă are nevoie de o viziune de ansamblu, fără urmă de îndoială, și de o citire a teritoriului ca un întreg, adică ca o suprapunere de peisaje, nu doar naturale, ci agrare, culturale, urbane, chiar și cele degradate, și fiecare componentele ei. Și trebuie luate o seamă de criterii în considerare, nu doar naturalitatea sau nivelul de naturalitate sau biodiversitatea, ci suprapunerea acestor tipuri de ambiente, deci de la cele naturale până la cele foarte degradate, de la zone umede, la pășuni, păduri, aliniamente stradale istorice, de exemplu, noi dezvoltări urbane, zone industriale, bariere de protecție, în fine, sunt foarte, foarte multe categorii. Și mai ales într-un mediu urban avem de-a face până la urmă cu o natură diversă. Nu e acea natură ideală la care ne așteptăm, la care visăm, este o natură hibridă, diversă, contaminată, specială și care poate are nevoie de reguli noi, de viziuni noi, de măsuri noi, de ochi noi. Registrul spațiilor verzi a existat în primăria Cluj și acum se actualizează. Deci, practic, în faza de actualizare sau se inventariază suprafețele pe cartiere, pe aliniamente, pe tot ceea ce înseamnă spațiu verde. Deci există registru și este licitație făcută, firma care se ocupă de inventariere, deci mergem spre bine. Și cu arborii, și cu vârsta lor, și tot ce ține de spațiu verde se inventariază. Atunci când sunt întrebat de ce ar trebui să avem grădini urbane și comunitare în Cluj. De asemenea, grădinile sunt foarte reziliente, provoacă reziliență, creează reziliență urbană, adică tot ceea ce vorbim despre schimbările climatice pot să prevină dacă sunt gândite într-o strategie, evident, a spațiilor verzi. Preiau ape de ploaie, cum spuneam, compostează unele materiale organice, regenerează solul. Dacă se întâmplă pe acoperișul de bloc, ceea ce nu se prea întâmplă în Cluj, am văzut că la București este mișcarea este mai mare, preiau apele pluviale, scad temperatura în insulele de căldură ale orașului, scad temperatura la ultimele niveluri ale blocului și așa mai departe. Deci sunt niște beneficii foarte concrete pe care poți să pui degetul. De ce ar trebui să avem acoperișuri ierbate, de ce ar trebui să avem probabil la un moment dat și fațade verzi și așa mai departe. Și există cererea din partea clujenilor. La bugetare participativă sunt foarte multe inițiative care au fost votate de clujeni. Ceea ce aș sugera tot pentru planurile urbanistice, considerarea explicită a conexiunilor om-natură.
Conexiunile om-natură sunt conceptualizate azi, sunt incluse în 6 categorii: material, cognitiv, emoțional, relațional, filozofic și experiențial, ceva de genul ăsta. Fiecare are o definiție, evident cu suprapuneri, dar dacă aflăm societatea urbană, unde merge, pentru ce, cum se suprapun astea cu serviciile ecosistemice, capacitatea naturii de a ne furniza beneficii, deja putem afla la unde există utilizare nesustenabilă sau cerințe mari, dar supply, ofertă mică de serviciu ecosistemic, unde este ofertă mare de serviciu ecosistemic, dar nu este utilizare. De exemplu, ofertă de servicii ecosistemice, culturale, cognitive, filozofice există, spirituale, dar oamenii încă nu consumă acestea la Cluj. Cu toate că avem instituții academice în Cluj, rare ori vedem studenții ieșind să studieze natura și procesele naturii. Avem multe școli care ar putea să iasă și nu o fac. Deci deja se începe acest proces și Someș Delivery catalizează aceste procese și multe alte ONG-uri încep să se miște, dar nu suntem încă la potențialul maxim.